Bine v-am regăsit, dragii mei, în 2025. Iată că s-a mai scurs un an. Dragilor, sper ca acest an să vină în viețile voastre cu toate binecuvântările, bucuriile, cu sănătate multă, cu iubire, cu liniște, pace și armonie în toate planurile vieții voastre. De asemenea, sper că la finalul lui 2024 ați reușit totuși să aveți un moment de recunoștință față de tot ceea ce v-a adus acest an, fie lecții, fie binecuvântări, indiferent despre ce este vorba, este benefic să mulțumim experiențelor avute. De asemenea, la finalul lui decembrie am avut faza de lună nouă din Capricorn, de data aceasta a avut loc pe 31 decembrie, în ultima zi a anului. Așadar, momentul pentru intenții, pentru noi obiective a avut loc. Bineînțeles, nu înseamnă că acum nu puteți să vă gândiți la ceea ce vă doriți să manifestați în 2025. Acesta este un an de vibrație nouă, un an cu încărcătură semnificativă, pentru că ne vorbește despre încheieri, despre finaluri. Este bine să fiți atenți la semnalele pe care le primiți, să vă dați seama ce anume nu mai funcționează în viețile voastre, fie că este vorba în plan personal, fie că este vorba în plan profesional, să încercați să fiți receptivi la aceste lucruri și, bineînțeles, să veniți în întâmpinarea lor cu lucruri noi și cu adaptabilitate. Dragilor, eu sunt Ana Fătescu, sunt astrologul vostru aici pe YouTube, pe acest canal numit Terapie prin Astrologie. Pentru cei dintre voi care nu mă cunosc, care sunt pentru prima dată aici pe canal, vă invit să vă abonați acestui canal și să apăsați clopoțelul pentru a fi notificați ori de câte ori eu postez ceva nou. Dragilor, mă găsiți pe paginile rețelelor de socializare Facebook, Instagram și TikTok cu Terapie prin Astrologie. De asemenea, vă invit pe site-ul meu www.terapieprin-astrologie.ro la secțiunea magazin, unde veți găsi toate serviciile astrologice puse de mine la dispoziție pentru voi, astfel încât să puteți păși în noul an cât mai actualizați din punct de vedere astrologic. De asemenea, vă reamintesc faptul că acesta este un horoscop general, prin urmare, tratați-l ca atare. Pentru cei dintre voi care vă cunoașteți ascendentul, dar și semnul zodiacal în care aveți amplasată luna în hărțile voastre natale, atunci sfatul meu este să urmăriți și videourile aferente semnelor zodiacale în care aveți aceste două elemente astrologice, astfel încât să căpătați o imagine cât mai amplă legată de felul în care vă va influența luna ianuarie din punct de vedere astrologic. Haideți să vedem ce va pregăti luna ianuarie. Bun găsit, dragi nativi ai zodiei Balanță, la un nou video, de această dată aferent horoscopului lunii ianuarie. Acest video este pentru toți cei dintre voi care v-ați născut în acest semn zodiacal, dar și pentru cei dintre voi care aveți ascendentul, descendentul, luna, planetele Marte, Venus sau Mercur, dar și unul dintre cele două noduri lunare plasate în acest semn zodiacal în hărțile voastre natale. Pentru voi, începutul de an atrage atenția asupra parteneriatelor din viața voastră, fie că vorbim despre căsnicii, relații de lungă durată sau colaborări profesionale. Tot ce are legătură cu contracte, cu angajamente, ideea de angajament. Ei bine, nu uitați că în semnul vostru zodiacal se află luna neagră Lilith, adică umbra, tot ce are legătură cu instinctul, cu zona aceasta a senzualității, a voluptății, a sexualității. Ei bine, acest lucru atrage atenția asupra modului în care vă simțiți din acest punct de vedere în relația de cuplu din care faceți parte, în parteneriatul din care faceți parte. Dacă vorbim despre o colaborare profesională, cât de bine, cât de în siguranță, cât de atașați vă simțiți de ceea ce împărtășiți cu partenerii de afaceri. Dacă există chestiuni ascunse, secrete între voi și tot așa. Ei bine, este un început de an care aduce așa lupa pe aceste chestiuni, fiindcă da, este nevoie să înțelegeți mai bine ce anume se întâmplă în viețile voastre, de ce poate nu vă găsiți în perioada aceasta locul,
în cadrul cuplului din care faceți parte, deși până cu câteva luni în urmă lucrurile poate erau ceva mai așezate. Ei bine, rostul acestui tranzit prin semnul vostru zodiacal este acela de a conștientiza mai clar ce nevoi aveți în raport cu ideea de cuplu, cu ideea de colaborare, care sunt nevoile voastre, să le conștientizați mai mult și mai bine, să învățați să le verbalizați, să le exprimați într-un mod sincer, într-un mod onest, într-un mod sănătos și constructiv, da? Fără să vă refulați în fel de vicii, de chestiuni ascunse, da? Care să vă mulțumească pe moment, dar pe termen lung să aducă mai multă frustrare, mai multă nemulțumire, mai multă neîmplinire, da? Și cumva și o încărcătură aparte față de partenerii de cuplu sau de afaceri. Deci mai multă transparență, mai multă asumare în raport cu ideea de parteneriat, toate aceste lucruri, da, pot ieși la lumină mai puternic la acest început de an. Totodată, pe data de 3 ianuarie, Venus, guvernatoarea voastră, intră în zodia Pești, unde va amplifica tot ce are legătură cu zona aceasta de credință, de anumite frici, anumite temeri, anumite secrete pe care le-ați păstrat de ceva timp. Important este să conștientizați ce anume aveți de îmbunătățit, fără teama aceasta a pierderii cu care tot stați, stați cu drobul de sare deasupra capului, legat de ideea de pierdere, de a nu pierde ceea ce ați construit până în acest moment, de a nu pierde persoana cu care ați fost poate mult timp. Pentru cei dintre voi care nu vă aflați într-o relație, acest lucru este un subiect care poate a devenit apăsător pentru voi, fiindcă vă doriți să găsiți acel partener, dar aveți tendința de a idealiza extraordinar de tare ideea de parteneriat. Iar acest lucru nu prea se traduce în realitatea cotidiană și nu reușiți să acceptați că oamenii din jur sunt și ei oameni ca și voi, cu calități și defecte, și că, într-adevăr, pentru ca o relație să înceapă să funcționeze, este nevoie de răbdare și de un timp în care să vă calibrați. Pentru acest lucru e nevoie să înțelegeți că răbdarea este cheia și, mai mult decât atât, să aveți bunăvoință, da? Pentru ca lucrurile să se întâmple. Așa că nu este o perioadă ușoară, este o perioadă care aduce la suprafață destul de multe provocări și chestiuni ascunse din interiorul vostru legate de acest subiect din viața voastră. În intervalul 20-21 ianuarie, luna vă va tranzita semnul zodiacal, ceea ce înseamnă că veți fi ceva mai emotivi, mai sensibili, mai irascibili. Și combinat așa cu luna neagră Lilith, da, pot ieși acolo destul de vulcanic resentimentele la suprafață. Acest lucru se va manifesta în planul vieții voastre de zi cu zi, da? Este posibil să aveți așa senzația că nu vă mai regăsiți în propria rutină, în propria existență, în propria viață. Și să doriți să aduceți așa o schimbare semnificativă, dar nu este momentul acum. Da? Nu este cel mai benefic moment să acționați. Este un moment benefic în care să constatați, în care să observați ce se întâmplă cu voi și ulterior să vă faceți un plan structurat, organizat, prin intermediul căruia să acționați. Momentan, stați în introspecție, încercați să digerați emoțiile care vor ieși la suprafață, fiindcă nu vor fi ușoare. Vor aduce în prim plan chestiuni sau anumite evenimente, anumite experiențe pe care le-ați avut în copilăria voastră și care v-au afectat atât din punct de vedere emoțional cât și din punct de vedere fizic. Pentru unii dintre voi poate vorbim aici de anumite probleme de sănătate care își au rădăcina în zona aceasta despre care v-am spus și ulterior, da, s-au somatizat, dar și chestiuni care au legătură cu planul socioprofesional, cu dezvoltarea voastră din punct de vedere al carierei, cu succesul vostru, da? Cât de bine vă simțiți în planul acesta, cât de împliniți sunteți.
Și toate acestea se vor lega între ele, da? Chestiunile care v-au supărat în copilăria voastră, în adolescența voastră și felul în care și-au pus amprenta în evoluția voastră. Deci ele pot ieși destul de intens la suprafață spre finalul lunii ianuarie, vă vor fi readuse așa în gând, în suflet, tocmai pentru ca voi să vă dați seama dacă ați reușit să remediați din ele sau mai aveți de lucru. Important este să nu reacționați într-un mod pripit, da? La aceste impulsuri, la aceste sentimente care nu sunt neapărat ușoare. Aveți răbdare pentru că această perioadă va trece. Important este să conștientizați, să lăsați aceste lucruri să se simtă, pentru că așa veți căpăta o claritate mai mare legată de modul în care puteți schimba ceva real în viețile voastre legate de acest subiect. Mai mult decât atât, pe finalul lunii, axa nodurilor lunare, care a poposit un an și ceva în semnul vostru zodiacal, dar și în zodia Berbecului, zodia opusă vouă, se va muta în Fecioară și Pești. Așadar, la voi, pe ultima 100 de metri, încearcă să se manifeste practic această energie, astfel încât cumva să înțelegeți mai bine ce anume s-a întâmplat cu voi în ultima perioadă de timp, ce bagaj karmic v-a fost adus la suprafață, cum l-ați gestionat, ce din toate aceste lucruri, lecții, provocări ați înțeles, ați depășit, ați integrat. Deci este un moment, luna ianuarie, pentru voi destul de intens, în care să faceți un soi de retrospectivă, să vă gândiți, să faceți ca un bilanț, să vă gândiți, măi, ok, lucrurile astea mi s-au întâmplat, dar de ce mi s-au întâmplat? Ce au încercat să-mi arate? De ce? Da, să vă puneți niște întrebări în acest sens, astfel încât tot voi să vă găsiți și răspunsurile și să înțelegeți ce aveți de făcut de aici încolo, dragii mei. O lună intensă pentru voi. Sper din suflet să vă găsiți puterea și energia să gestionați benefic pentru voi și pentru cei din jurul vostru toate aceste chestiuni. Acestea sunt informațiile din punct de vedere astrologic pentru toți cei dintre voi care aveți legătură directă cu energia zodiei Balanță în luna ianuarie. Așa cum v-am obișnuit, am să extrag și câteva mesaje de la cărțile Oracol și de această dată am ales cardurile care ne vorbesc despre scopul vieții noastre. Având în vedere că ne aflăm la început de an, am zis că un mesaj suplimentar nu strică, o ghidare suplimentară nu strică. Așadar, haideți să vedem ce mesaj sau ce mesaje au aceste carduri pentru toți cei dintre voi care aveți legătură cu energia zodiei Balanță. Măi, la voi este despre relaxare, despre conectare cu voi înșivă. Poate ar trebui să vă apucați de yoga. Viața ta este amplificată, este echilibrată de yoga și de exerciții care au legătură cu stretching-ul, cu întinderea, da? Tot ce are legătură cu zona aceasta, inclusiv de fascia, da? Acest înveliș al nostru care se curăță foarte, foarte bine din punct de vedere energetic în momentul în care practicăm yoga, pilates, stretching, tot ce are legătură cu zona aceasta, să vă conectați la chakrele voastre, deci la zona spirituală a vieții, să meditați mai mult, să vă petreceți timpul în natură, să vă conectați la tot ce se află în jurul vostru, da? Să fiți mai prezenți. Iar cel de-al doilea mesaj vorbește despre suport. Ce frumos! Scopul vieții tale te susține complet, pe deplin. Da? Dar pentru asta e important să îți știi scopul vieții. Tu îți cunoști scopul vieții? Ți l-ai aflat până în acest moment al vieții tale? Da, două mesaje foarte frumoase pentru voi, dragii mei, în luna ianuarie. Sper să vă lăsați călăuziți de ele și să vă folosească. În speranța că mi-ați rămas aproape până la finalul acestui video, vă mulțumesc și vă invit să apreciați și să distribuiți acest video tuturor celor cărora credeți că le va fi de folos. Vă doresc ca luna ianuarie să aducă în viețile voastre toate binecuvântările de care aveți nevoie. Vă pup, vă îmbrățișez și pe data viitoare. Pa, pa!